Bună seara, sunt Narcis Daju. În această dimineață am reușit să-l conving pe arhitectul Alexandru Hortopan să se întoarcă în spațiu public, acolo de unde a dezertat, cu peste 6 luni în urmă. Bine ai venit, Alexandru! Bună seara, bine v-am Ce mai face Alexandru? Nespus de bine, rezistăm. Azi dimineață n-aveai în plan să-ți petreci seara aici. Da, până la urmă mie îmi plac provocările și asta e problema mea, că niciodată nu știu să spun nu. Și accept orice provocare. Ce te-a făcut să vii astă seară la Târgu Jiu TV? Care e elementul care te-a convins? Prea întreba lumea de cum au cumpărat. Auzeam prea des chestia asta, că am fost cumpărat și de-aia m-am liniștit și vreau să-i asigur că nu e deloc așa, exact invers. M-am liniștit că nu am văzut un orizont care să-mi materializeze cumva munca, să vedem și rezultate. Adică eu am tras câțiva ani să fac o opoziție sănătoasă, zic eu, care din păcate nu s-a prea materializat. Și când vezi că din contră... Te referi la o opoziție politică și la opoziție față de faptele penale ale administrației Romanescu. Social, așa. Eu cred că societatea are mai multe obligații decât să iese la vot și să măcăne aiurea. Deci sunt două părți. Tu ai făcut niște lucruri, niște nasoale, care i-au determinat pe ei să-ți facă la rândul lor niște nasoale ție. Așa e în fotbal. Și ai luat decizia să te retragi în urmă cu peste 6 luni. Cu ce începem? Cu ce ți-au făcut ție? Cred că e mai interesant. Ce ți-au făcut așa? Să o luăm pe rând. Mai multe, nu știu. Am câteva amenzi la activ, am un dosar, nu se mai închide odată, nu se hotărăsc dacă rămân la calitatea de martor sau de inculpat sau așa mai departe. Cine ia decizia, Romanescu sau polițiștii? Păi, eu știu, sper că nu tot ăia care mi-au răspuns cu calea eroilor. Eu aveam așteptări mari, de exemplu, de la cei de la DNA. M-au asigurat că o să se facă treabă. Și s-a făcut. Dar asta mai târziu ajunge și la asta. Nu știu, uite, de exemplu, ultimul filmuleț pe care l-am făcut împreună, noi, pe calea eroilor, acum 8-9 luni, nu știu, când... Filmuleț prin care am demonstrat ce? Trăgeam am demonstrat că ceea ce spuneam cu 2-3 ani înainte era adevărat, din păcate, și în momentul de față realitatea de acolo demonstrează încă o dată că e mai mult decât adevărat toate scenariile noastre negre pe care ni le-am imaginat atunci. Dar cu toate astea, oricum tot ce a început la mine, toată tevatura asta a plecat de la calea eroilor. Bun. Când te-ai întors de la filmare, ce ți s-a întâmplat? Când am plecat de la asta plecasem cu filmarea, după ce am terminat filmulețul. Nu, m-au sunat fetele, colegele mele, una e soția mea, una e o colegă, m-au sunat că vină repede că avem control. Păi, ce tare, hai la control. Și cine când am ajuns la control, venise Antifrauda, prin 2 stimabili domni, cu chiar vreau să le și spun numele, pentru că îi apreciez mult și le-am ținut numele. Hai să nu intrăm în detalii chiar acum, că avem timp. Da, o să le spui și numele. Îți mai veniseră finanțele în control până acum? Da, mai văzusem cu un an jumate încă un control inopinat, tot de la aceeași instituție, cu care terminasem blanc. După alte emisiuni, probabil. Nu, atunci era fără emisiune. Fără emisiune. Fără emisiune, acum fusese cu emisiune. S-au jurat vreo 4 luni că m-au ținut 4 luni în control, m-au controlat bine de 4 tot. Luni. Un birou de proiectare care are câteva zeci de fațe. Amenzi cumulate, la cât ai ajuns până acum? Păi băieții ăștia au zis că îmi dau o amendă mică. Le-am și zis, vă rog frumos să vă uitați și în fața și în ochii copiilor voștri când o să ia o amendă de 128 de milioane, să spui că e mică. Asta a fost o amendă mică de 128 de la Antifraudă. Și alte instituții? După aia, poliția locală, prin distinsul domn Băluță, care nu avea voie să dea amenzi conform legii, mi-a mai dat și ea 100 de milioane și plătesc niște avocați să am niște cheltuieli cu procesele ca să îmi dovedesc dreptul de a avea o casă în Târgu Jiu. Cred că 300 de milioane până acum, grosier, așa. Bun. Amenzi, procese, avocați, presa a scris despre tine, frumos? Avem niște... Unul mai exact, dar la început îl uram, în provocare pulse. Vorbești de un ziarist. Da, în te-aș ruga să nu-i dai numele. Păi da, nu-i dăm numele, bineînțeles, pentru că de asta și zic, la început îl uram și în provocare pulse, acum din contră chiar l-a scoate și la bere. Când scria despre tine, reprezentai un pericol pentru acest oraș sau pentru Romanescu? Păi nu știu, pentru el nici atât, nu știu pe ce pericol pot să fiu. Eu sunt
sunt un simplu puștan. O să-ți arăt eu că ești un mare pericol. Da, sunt un puștan care s-a întors acasă cu niște vise. Dar acum chiar nu mai îmi provoacă nicio greață, poate să scrie tot ce își dorește. Și mi se pare mie foarte trist și foarte lamentabil pentru indivizi de genul ăsta că au ajuns să trăiască, să fie plătiți. Ei din asta trăiesc, din a jigni oameni ca mine. Și de asta mie îmi provoacă milă, pentru că îți dai seama cât de nefolositor ajungi ca om în societate dacă tu ești plătit din a face mizerii de genul ăsta. Și atunci deja am început să văd lucruri altfel. Da, să știi că magnații își cumpără case mari, își pun camere video pe case, își ia cei mai răi dulăi, își fac gard de 7 metri și când termină toate astea își cumpără și niște ziariști. Te-ai atins de magnați? Da. Ești acolo, da. Oricum, și toate astea te-au determinat să te retragi, nu? Da, ți-ai șters conturile de Facebook, tot. Am descoperit o nouă viață de 6 luni de zile, de când nu mai citesc nimic. Și azi dimineața ai zis, bă, totuși e prea multă liniște. Nu, la liniștea mea tot o să rămân, nu o să... E asigur să stea liniștit, să nu se apuce iară de romane noaptea asta, că eu știu, de obicei mă așteptau dimineața la 6-7 când mă trezeam, trebuia să am plin acolo de... N-are rost să se apuce, chiar e asigur că n-are rost să se apuce de scris și de astea, că... Păi nici nu mai au ce. Ai mai comis altceva între timp? Păi eu știu, o să găsească ei, sigur au. Ai mai spart vreo bancă? Că ei mai mult pe filiera asta sunt. Cine știe ce am fi făcut? Am făcut și povestesc că ei știu să facă bani. Da. Te-au sunat mulți azi, cum mi-ai și spus. Din nou te rog să nu dai nume. Da, magnați din oraș. Să te roage frumos să nu vii la emisiune. Să fiu atent la asta, dar ideea e alta. Ideea e că... La ce să fii atent, Alexandru? La ce scot pe gură, că eu am o gură mare, din păcate, și sunt prea sincer. Că poți să-ți iei amenzi în continuare, nu? Mai luăm, acum de asta muncesc, nu? Trebuie să fac ceva cu banii, să plătesc amenziile. Îți duci copilul într-o vacanță, mai bine să plătești niște amenzi. Niște amenzi aici, să mărim bugetul de stat aici, să fie bani la buget. Bun, ca să se activeze toate aceste mecanisme împotriva ta, tu ai făcut niște denunțuri în spațiu public, ca arhitect, eu tot timpul am jucat cu cărțile pe față și joc în continuare cu și ai făcut și niște denunțuri pe la parchet. Pe la instituțiile abilitate, care credeam că... Tu când vorbești despre urbanism, vorbești calificat pentru că ai terminat o facultate de care? De? Arhitectură. Și ești acum? Sunt și arhitect, de curând am reușit să-mi obțin și dreptul de urbanist. Cam știi ce vorbești. Hai să începem cu calea erorilor. Propun, tu ai făcut denunț la Parchetul General, la Direcția Națională Anticorupție, legat de calea eroilor. Regia, vă rog frumos să rulați începutul materialului făcut de mine cu Alexandru Hortopan, material la finele căruia pe Hortopan îl aștepta la biroul la el antifrauda. Bună ziua, suntem pe calea eroilor. Ieri oficial s-au finalizat lucrările și am venit să vedem realitatea de aici. Doamne. Dureros ce se poate întâmpla. Avem o lucrare finalizată. Uitați, hai să vedem cum se dorește recepționarea acestor lucrări. Sunt sparte deja și au fost și mai sparte. Avem niște stâlpi care se mișcă. Poftiți! Îi împingem cu un deget. Nu mai spun că acest stâlp nu are nicio treabă cu ce era prins în proiect. În proiect aveam complet altă înfățișare a stâlpilor, doar că au fost acceptate dispoziții de șantier și au fost modificați stâlpii. Avem de a face cu niște bănci metalice, nu avem un șezut de lemn sau orice altceva, unde acum clar că nu putem să stăm pentru că e ud și rece, iar vara arde. Și au jignit tot ce înseamnă spiritul acestei căi. Cum să avem de a face cu asemenea mobilier urban? Un mușuroi care s-a descompus, nu mai avem pe aici elipsă. Ia uitați! Asta e piatra cubică, da? De 4 cm sau 3. Și ei se miră că nu stă și că se sparge. Păi dacă comparăm cu ce piatră cubică am scos din jurul bisericii și care nu mai există și a fost înlocuită cu din asta, o să ne apuce plânsul. Uitați aici ce lac frumos avem. Pentru că, din nou, avem un dâmb
și în partea asta un alt bemp. Bineînțeles că apa asta nu are cum să ajungă niciunde. Avem piatră cubică. Asta e piatra cubică care a fost pusă aici și care este toată fărămițată. Lipsește și e spartă la predare. Pe asta vrem să facem recepția. Avem pavelele sparte. Ăsta a fost considerat preș oltenesc. Păi nu știu unde e comparația și unde e asemănarea. Ori jignim preșul oltenesc, ori jignim pavajul ăsta. Ne-a spus că suntem niște țărani, că noi nu înțelegem, că noi vrem mol în aer liber. Păi nu vrem mol. Vrem bun simț. Și preșul oltenesc și motivele oltenești și tradițiile noastre și țăranul român a avut mereu bun simț. Nu știu dacă aici e vorba de bun simț și de preș oltenesc și de respect pentru brâncuși. Astea se scot cu mâna de aici. Avem pavele, au spus că e piatră. Asta e piatră. Care ne-au vândut-o și ne-au spus că e ok. Și cea mai mare problemă e că sunt mulțumiți. Sunt mulțumiți, le place. Se laudă cu ea. O să fie trecută ca o realizare. Serviciile statului dorm. Sesizări există. Avem două rigole care sunt sparte complet. Avem un crater efectiv aici. Cred că asta e cel mai elocvent. Cât de mult au eșuat aceste soluții. Astea sunt rigolele schimbate de pe... Se vede că sunt folosite și sparte. Astea sunt rigolele care au fost schimbate de acolo. Și au văzut că nu merge și ce au zis? Mai punem altele, să ajungă și alea la fel. Noi avem un strat de asfalt, suport, care e tare, bineînțeles, și peste care am vrut să punem nisip și piatră cubică. Rezultatul l-am observat toți în fiecare zi. Când trecem pe strada asta, pietrele cubice efectiv sar. De la vibrații ele sar în sus și nu au cum să se așeze. Avem o bancă lângă niște panouri electrice unde scrie foarte clar pericol de electrocutare. Mă întreb dacă metalul conduce curentul, nu? Cea mai mare problemă cu rigolele acestea este că nu li s-a dat panta necesară. La apa stă, băltește în rigole, rigolele nu își îndeplinesc scopul de a prelua apa și aduce-o la canalizare, iar asta o să ducă la mizerie, mirosuri neplăcute și o imagine dezolantă. Avem deja distanțe de 1 cm, sunt situații în care avem 2 cm și așa mai departe. Această distanță a dus la un rezultat complet nefericit. Putem vedea că deja a început să crească iarba. Nu e neplăcut să avem vegetație, doar că nu cred că era prevăzut și nu era scopul și rolul vegetației în această tramă. Pavele sparte din execuție care nu au avut un soț de izbândă. Pe toată strada au ieșit niște mușuroaie, parcă am avut de a face cu niște cârtițe pe calea eroilor și ne-am pomenit cu asta. Canalele, nu avem, cred că, niciun canal la nivel cu pavimentul, toate canalele au ieșit, din păcate, mai sus și s-a ales această soluție cu niște pietre cubice care să vină să stabilizeze mușuroiul. Deja chestia asta ce e pe aici printre pavele, asta este un ciment montat după o iarnă sau două, în care și-au dat seama că pietrele cubice nu pot să stea aici și ies efectiv cu mâna. Sunt multe pietre cubice care, uitați-le, se mișcă, nu pot să stea aici. Și au încercat amatoricește să repare acest lucru. Soluția a fost să pună acest ciment. Se vede că a eșuat și această soluție și avem de-a face cu un mușuroi mai penibil, mai urât și care este complet disfuncțional. Adică în mușuroaiele astea ne împiedicăm. Lângă sediul facultății avem o altă anomalie pe care am sesizat-o în nenumărate rânduri. Avem un hidrant exterior fix în fereastra clădirii. La acest hidrant ar trebui să aibă acces un pompier în momentul în care arde clădirea. Când această clădire o să ardă,
prin fereastră pe aici, o să avem flăcări. Să-mi explice și mie cum o să ajungă pompierii să folosească acest hidrant. Să vedem cum o tratăm noi și pe Aretia Tătărescu, cea care este până la urmă responsabilă de Calea Eroilor. Datorită ei am primit noi acest ansamblu, de care din păcate nu suntem deloc capabili să ne ocupăm, și am dedicat acest scoar, acest părculeț. Bineînțeles că în acest părculeț au fost la un moment dat amplasate busturile Aretiei Tătărescu și a lui Gheorghe Tătărescu, soțul acesteia, prim-ministru de la acea vreme. Datorită unui scandal penibil de acum 2-3 ani, nu mai știu când, s-au considerat că sânii Aretiei sunt prea mari. Și atunci sculpturile busturile au fost înlăturate. Situația încă trenează și nu se vede niciun orizont de rezolvare al acestei probleme. Asta e rezultatul drumului pietonal, al zonei. Multă lume se plânge de băncile pe care le au la ferestre. Cei care locuiesc pe aici, pe stradă, nu au fost întrebați, nu au fost luați în calcul. Pavelele, pietrele astea cubice sar, sunt scoase cu mâna, lipsesc, se vede și aici, se vede și la canal. Și noi vorbim că o să recepționăm așa ceva. Hai să nu acceptăm asta. E cam prea mult. Bun, revenim în emisie. E începutul reportajului făcut cu câteva luni în urmă. Am fost și astăzi pe axa Brâncuș, pe acel segment. O să vă arăt imediat ce am găsit pe acolo. Hai să vedem regia, în timp ce Alexandru poate să comenteze. Deci, mare parte dintre plăcile de andezit sunt crăpate. Vorbim de o lucrare de 2,5 milioane de euro care încă nu a fost recepționată. Asta spune totul, lipsa recepției. Încă Romanescu terorizează o mulțime de angajați. Până la urmă, cred că va băga femeile de serviciu în comisia de recepție, pentru că nimeni nu îndrăznește să semneze pentru recepționarea acestui dezastru, care nu se întâmplă pe Lotrului sau pe Alea Plopilor, ci chiar pe axa Brâncuș. Eu cred că acolo să aibă mai mult curaj, pentru că Direcția Națională Anticorupție a clasat dosarul și a spus că nu sunt probleme aici. A lăsat câteva chestii de abuz în serviciu foarte superficiale. Tocmai de asta nici nu am vrut să mă duc să ridic de la poștă răspunsul lor. Când am văzut în ce direcție s-au îndreptat, mi s-a părut de-a dreptul josnic și dovedește puterea administrației locale, care până la urmă nu a putut să fie atinsă de această instituție a statului, DNA. Eu aveam mari așteptări, adică eu când am făcut o sesizare aici am așteptat că, Doamne, ce o să se întâmple. Nu s-a întâmplat nimic, pentru că au scos o hârtie esențială de care aveau nevoie. I-au întrebat pe aia de la Cultură, de la Ministerul Culturii, care au mai spus odată, cei de la Ministerul Culturii repetă într-una că acest ansamblu monumental, Calea Eroilor, nu este monument. În condițiile în care Institutul Național de Patrimoniu spune exact opusul, cu dovezi și cu lucruri clare. Direcția Națională Anticorupție n-a vrut să se uite la ce spune Institutul Național de Patrimoniu și a ales ce spune Ministerul Culturii. Documentul. Iar lucrurile astea fiind spuse, au împachetat repede lucrurile. Avem un document emis de INP, Institutul Național al Patrimoniului, care ne spune așa, în subsol. În consecință, strada Calea Eroilor face parte atât din ansamblul monumental Calea Eroilor, cât și din ansamblu urban cu codul MI nu știu ce. Ori DNA-ul s-a prevalat de un alt document emis de Direcția Județeană de Nu Județia Județeană, nu, de Ministerul Culturii de la București. Care contrazice poziția INP-ului. Ce implicații are faptul că această stradă este monument? Tocmai asta se sesizasem. Nu aveau voie să lucreze niște cărpaci.
Păi nu aveai voie nici să proiectezi, totul pleca de la autorizație, că asta sesizasem. Dacă admiteai că ansamblul monumental este monument, cum e foarte simplu să înțelegi, dar noi nu mai vrem să înțelegem nici limba română, nu mai vrem să citim nici lista de coduri, nu mai vrem să citim nimic. Deci dacă admiteai lucrul ăsta, admiteai că autorizația este ilegală, că totul este făcut de andoaselea și începeai să refaci lucrurile cum trebuie. Dar exact asta au avut nevoie. Și asta li s-a servit. Da, deci în momentul de față eu nu cred că o să mai fie atât de greu să se facă recepția. Subiectul nu e nici pe departe închis, ceea ce nu știi tu, Alexandru, este că astăzi s-a formulat contestație față de ordonanța de clasare vădit ilegală emisă de DNA Craiova. Contestația a fost adresată șefului DNA Craiova. Dacă o va respinge, ceea ce este foarte previzibil pentru că asta este practica, se va merge în justiție și judecătorii vor trebui să confirme sau să infirme ordonanța de clasare. Aș vrea să vă arăt o postare a domnului primar Romanescu, în care îl tăguiește și pe Bogdan Bejinaru, în 23 ianuarie 2021, când domnul Romanescu era probabil pe pastile și implicit foarte fericit despre mersul lucrărilor de pe Calea Eroilor. Repet, este vorba de anul 2021. Chiar dacă este sâmbătă, se lucrează în continuare la Calea Eroilor, lucrările sunt în grafic și totul e atent supravegheat de angajații primăriei. Și pentru că este vorba de un obiectiv extrem de important pentru oraș. De aceea am fost astăzi împreună cu viceprimarul Bejinaru să urmărim modul în care se lucrează și să ne asigurăm că disconfortul creat cetățenilor să fie cât mai mic. Nu sunt dispus să accept întârzieri. De aceea monitorizăm cu atenție stadiul fiecărei etape. Deci, așa se lăuda domnul primar în 2021, vorbind despre o lucrare care nu este recepționată nici astăzi și care este realmente praf și pulbere. Da. E păcat că noi n-am înțeles că în Târgu Jiu nu avem nimic mai valoros, nimic mai de preț decât această Cale a Eroilor. Și în stilul nostru caracteristic ne bate în joc de ce avem mai important. Da. Și aș vrea să vedeți acum ce am găsit azi pe Calea Eroilor. Au început să pice stâlpii. Iată. E mai dinamic. Eu am și zis de dimineață, ar trebui dat blocul mai în dreapta, că pică stâlpul pe el. Niște stâlpi de marmeladă pe care s-a plătit cumulat 2,5 milioane de euro. Pe aici trec zilnic, pe lângă stâlpul ăsta dărâmat, trec și procurori, și polițiști, și judecători. Probabil că bugetul de corupere a funcționarilor din statul de drept este îndestulător, din moment ce absolut nimeni nu vede acest dezastru. Ce ar mai fi de spus, Alexandru, despre Calea Eroilor? Tu mi-ai dat niște secțiuni legate de gard, stâlp, fundații, dacă vrei le rulăm. Nu mare rost, le semnalasem când trebuia, sunt de mult uitate, sunt de mult încălcate lucrurile astea. Singurul lucru bun din toată treaba asta e că au făcut decât o bucată și se opresc aici, că nu pot să meargă mai departe. De tot. Da, că au distrus decât 450 de metri. Acum nu știu când se va... Eu nu cred că se va face recepția vreodată la calea asta, n-au cum să o facă și nu știu dacă va mai continua vreodată proiectul și tot în ritmul ăsta sau în mersul ăsta. Bine ar fi să se oprească, Doamne iartă-mă, lucrurile așa și să o lăsăm așa. Până când vor veni unii mai demni și mai înțelepți, să ducă lucrurile mai departe. Bun, hai să animăm puțin lucrurile și să vorbim despre modul în care Raul Chiriac, director în primăria Târgu Jiu, a ocupat ilegal o bucată de teren din domeniul privat al primăriei și a și construit pe el. De acord? Unde? În cartierul de lux Bicaz. Am o fotografie de la tine, Alexandru. Locuința domnului director Chiriac, un gard construit ilegal. Te rog frumos să prezinți tu, că știi mult mai bine situația. Aici nu avea treabă foarte tare domnul Chiriac, cât avea treabă doamna Chiriac. Care întâmplător lucrează tocmai la urbanism.
primărie și la urbanism și își dă singură aprobări legale. Da, e zona dumneaei, ea era răspunzătoare de zona asta. Dumneaei este persoana care a considerat că nu am acces în curte, că tocmai de asta eu nu m-am uitat niciodată la nimeni în curte să văd ce se întâmplă, dar a fost așa o gașcă de băieți din ăștia deștepți care au pășunat pe tine, care și-au bătut joc de mine și atunci am vrut să văd, hai să vedem ce e și la ei în curte, nu? Da. Și când constați că doamna Chiriac, care lucrează la urbanism și te amendează pe tine, ce are, doamna Chiriac nu are numai cu mine. Doamna Chiriac are probleme, din păcate, cu foarte multe persoane din municipiul Târgu Jiu. Dânsa e foarte cinstită. Da, este foarte cinstită. Ei, ce are dânsa în fundul curții, ca să mă exprim așa? Are un gard care împrejmuiește domeniul privat al municipiului Târgu Jiu, pe care l-a ocupat ilegal, nu plătește impozit, are și un foișor pe acel teren pe care îl ocupă cum îl ocupă și cu toate astea se îmbracă în instanță morală. Nu mai zicem că au dat drumul unei practici. A fost o schemă foarte mișto pusă la punct. Am înțeles-o treptat. Prima dată au făcut la dumneaei, aici în spate, dezmembrare 8 loturi neconstruibile. Deci ai o bucată Avem de și teren. o filmare din dronă cu zona. Ai o bucată de teren a municipiului care dintr-o dată îți dai seama că nu-ți mai trebuie și municipiul nu mai are nevoie și o dezmembrează fix în spatele curților. Și da, unde se mișcă mouse-ul, da, și e terenul ocupat ilegal de familia Chiriac. Le mai vin niște terenuri așa și ca să nu te prinzi, nu faci pe un lot. Faci vreo 8 așa la derută. Și mai dai și la vecini, stânga-dreapta, să nu se supere, să nu zică că, bă, uite, ăsta are mai mult teren ca mine. Între timp a intrat în legalitate? Nu cred, nu. În continuare, eu cred că e la fel. Păi și nici nu are cum să intre în legalitate cu construcția și cum a făcut, este aceeași speță ca și la domnul Băluță. Un gard pe terenul care nu îi se cuvine, aici sunt și construcții și așa mai departe. Dar ce e foarte, foarte, foarte rușinos, la urmă, că nu mai e de râs, e că gașca asta, adică era domnul Mincă, directorul de la Patrimoniu, doamna Chiriac la urbanism, Băluță, șef la locală, care trebuia să vadă lucrurile astea, ei au tot făcut schema asta să-și mai mărească proprietățile. Terenuri, de altfel, tot primite de la municipiul Târgu Jiu. Ce probabilitate este ca fostul primar Cârciumaru și ca actualul primar Romanescu să nu știe de ilegalitățile săvârșite în folos propriu de persoane cheie din primăria Târgu Jiu? Nu știu cât știe sau nu știe, dar atâta timp cât ai 3 directori, 4, ai 3-4 directori care îi se supun direct, nu? Îi răspund direct, care sunt în situația asta, e deja un semn de întrebare, știi? Și că lumea îți semnalizează lucrurile astea de frică pe domnul Băluță de că l-a tras o treaptă mai jos, știți? I-a fost frică să-i facă altceva, că știa prea multe, probabil. A făcut toate... Ce știe Băluță? Despre cine? Băluță nu era pus în 2019 tocmai de domnul primar, în funcție. Și din 2019, de exemplu, eu mă bucur că am trecut prin toate lucrurile astea, am învățat mai bine și legislația. Până să fiu amendat de domnul Florin Băluță, care a scris cu mâna lui o amendă de 100 de milioane pentru o poartă și un gard, pentru o poartă și niște pavele la mine în curte, pentru că cu câteva luni înainte... Tu ai vreo mașină de făcut bani de ții amenzi așa de mari? Păi nu știu, probabil pare că nu te afectează. Au mai dat o singură amendă de 100 de milioane în Târgu Jiu. Asta la mine și au mai dat pentru 10 case. Suflet. Deci ăla care a făcut 10 case a primit tot 100 de milioane și eu, că am făcut alea pe care nu trebuia să o autorizez conform legii, pusesem pavele pe pământ și îmi refăcusem poarta, am primit amendă de 100 de milioane. Dar nu aici vreau să ajung. Citind legea, am constatat că toate amenzile date de poliția locală în municipiul Târgu Jiu sunt date ilegal. Poliția locală nu este abilitată să dea ea amenzile. Au organe de control, ei se duc, constată faptele, iar Târgu Jiu fiind reședință de județ, trebuie să se ducă cu acele dovezi, cu procesele verbale din teren, la arhitectul șef al municipiului, la persoana abilitată, care să spună ce amendă se dă, ce măsuri se iau, pentru că omul ăla e de specialitate. Să vă uitați câte amenzi date de poliția locală pe disciplina în construcții din municipiul Târgu Jiu respectă procedura legală. Vă spun eu, nici una. Toate amenziile au fost date
după ureche și nu a existat niciodată un quantum, cum să se măsoare, cum să fie legal distribuite amenziile și acum aștept răspunsul instanței. Am contestat acea amendă, nu am plătit 100 de milioane că nu creștea, nu avea mașina aia de făcut bani, dar poate o să o găsesc la un moment dat. Și am contestat amenda, am răspunsul arhitectului șef al județului, semnată și de Cosmin Popescu, de care mi-au dat dreptate că această amendă este ilegală. Aș vrea să fac eu o probă irefutabilă, dacă vreți, că ce i s-a întâmplat și se întâmplă lui Alexandru Hortopan este o formă clară de represiune nedreaptă. Căutați în codul penal să vedeți ce e aia represiune nedreaptă. Deci, el mi-a dat 80% din informațiile pe care le-am inserat într-o anchetă de presă pe care o găsiți în ziarul Frontul. Șeful Poliției Locale Târgu Jiu este 2 în 1, și hoț și polițist. Ancheta e publicată în 18 august. Probez în ea că personajul care face controle pe urbanism, care dă amenzi, așa cum ați auzit, de câte 100 de milioane personajelor care nu sunt nu se cocoșează la clanul Romanescu, da? Chiar el, cel care coordonează aceste controale, ocupase ce? Mult teren din domeniul privat al orașului și făcuse la fel ca doamna Chiriac un gard de beton pe terenul orașului. Atenție, rețineți data, 18 august 2023. Nu doar Băluță, ci și vecinii lui au făcut exact la fel. Romanescu a râs de noi, au fost chemați unde? La DNA Craiova și au încercat să repare problema. Cum? Dându-i o superficie. Dar au fost atât de idioți încât terenul dat în superficie nu s-a suprapus cu terenul ocupat ilegal. Pe urmă i-a chemat iar DNA Craiova, i-a întrebat. Așa arăta gardul, uitați. Bă, dobitocilor, ați demolat gardul, că trebuie să vă închidem dosarul. Adică ne-ați dat ce ne trebuie și nouă, mulțumim, sunteți băieți, da, demolați gardul, să putem să închidem dosarul. Și atunci, domnul Romanescu, la începutul anului, după 6 luni de la publicarea anchetei și a dovezilor, îl cheamă pe Băluță și: Băluță, te rog frumos, n-am ce face, trebuie să emit dispoziție să-ți demolăm gardul, dar știi că nu-l vom demola pentru că soția ta, care e proprietar, se va duce în instanță cu edilitara și vom aranja să se îmbolnăvească nu doar juriștii de la edilitara, ci și toți avocații care lucrează la edilitara și vei câștiga procesul. Și nu-ți mai demolăm nimic. Au fost până acum 3 procese, de la începutul anului până acum, între soția domnului Băluță, angajată și dânsa tot la primărie, că în afară de primărie nu mai e niciun angajator în Târgu Jiu, fiindcă Romanescu nu e în stare să aducă absolut niciun investitor. Deci doamna Băluță a pierdut toate cele 3 procese, motiv pentru care, iată, și vecinii au la fel garduri, motiv pentru care am fost astăzi acolo să vedem minunea și nu ne-am bucurat, pentru că, sincer, e o cheltuială inutilă până la urmă, dar ăștia-s niște hoți cu epoleți, care ar trebui să înfunde pușcăria, nu să fie ca Băluță în conducerea poliției locale, da? Un organ care aplică legea. Ce să caute un infractor la conducerea poliției locale? Dacă nu știați, Băluță a fost mutat la mișto din comandant adjunct, iar comandantă a ajuns o duduie la care Băluță are foarte multe acțiuni, dacă înțelegeți ce vreau să vă spun. Iată, așa arăta astăzi gospodăria domnului Băluță. S-a demolat, gardul era mult mai în spate, dar s-a demolat din el până când gardul rămas s-a suprapus cu superficia primită de la Romanescu ca să-l bage chipul în legalitate. Și acum explică-le tu, Alexandru, oamenilor, cum e cu superficia asta, în ce condiții cetățeanul Ion primește o superficie de la primăria Târgu Jiu. Probabil că multe familii de tineri știu că la un moment dat a fost un cartier pentru tineri și s-au dat superficii, s-au dat terenuri în superficie. Una dintre condițiile esențiale când se dădea o superficie era să construiești pe acel teren. Ce poate să construiască Băluță o locuință, a avut 300 ăsta de metri, avea un teren de 300 de metri pătrați și putea să construiască 30%, deci 100 de metri pătrați. Problema e că a construit mai mult, a mai crescut. Casa a fost de 150. Ca să iese procentul de ocupare și să poată să facă recepția, pentru că trebuia să dovedești cu acte că ai construit acolo, îi mai trebuiau 120 de metri pătrați de teren.
Fix asta s-a întâmplat, s-a dat o superficie, dar aici a greșit-o doamna Chiriac, nu înțeleg că mie mi se părea că are mai multă experiență, a dat o superficie, a făcut dezmembrare în 8 loturi neconstruibile. A și scris în titlul lot, 8 loturi neconstruibile. Și cu toate astea i-a dat superficie. Pentru că scopul superficiei e de a construi pe ea. Și aici l-am încurcat. Probabil că dânsul n-a știut toate detaliile astea. Doamna Chiriac nu fi fost în ziua ei bună și a greșit de a trecut cuvântul ăla și uite, l-au încurcat rău pe om și acum, uite, demoră și gardul și așa mai departe. Ghinion de neșansă. Da, să-i văd pe ceilalți tineri din oraș dacă, când expiră termenul, când li s-a dat superficie, dacă nu se duc cu casa intabulată, ce pățesc. De obicei pierd superficia, trebuie să dea terenul înapoi. Bun, avem acum dovada că lui Romanescu i-a trebuit 1 an de zile de când i-am făcut proba din august până acum ca să demoleze un gard al unui șef de structură din subordinea lui. Asta ce ne spune? Că totul este putred, că se șantajează unii pe alții și că se șterg cu legea la fund în văzul tuturor. Mai e ceva de spus despre acest caz? Mie îmi pare rău de domnul Băluță. A plătit pentru alții. Că el, din păcate, săracul n-a prea înțeles ce s-a întâmplat acolo și l-au sfătuit prost. Eu cred că dacă îi se explica mai bine, poate nu se ajungea în punctul ăsta. Dar a văzut că asta e mersul, așa se face treaba, așa a intrat într-o gașcă și a zis, hai să fac și eu ca ăștia, că îți mai mari ca mine, îți mai deștepți, cred că așa e bine. Dar, din păcate, uite, trage ponoase. Dacă mâine dimineață primește ordin de la Romanescu să ridice mașina mea sau a ta, o ridică? Îi spune, domne, nu, că nu e legal. Nu, domne, hai să-l sunăm, că știm a cui e. Exclus. O ridică sau nu? Păi, dacă îi dă ordin să fie nenorocit, este? Vă spun eu aici, că eu nu degeaba m-am uitat în curtea lui. Eu l-am chemat pe Florin Băluță, poliția locală, instituția pe care o conducea, la finalul lui 2022. Eu m-am autodenunțat și l-am chemat la mine în curte să-mi facă control. M-a controlat, a constatat hârtiile, au scris singuri în procesul verbal că doar nu aveam vreo putere să influențez, nu le-am dat vreo șpagă, nu eram frumos, nu eram drăguț, nu mă iubea nimeni, să scrie ei cu mâna lor că nu este nicio problemă. La 3 luni după au venit singuri în control, din nou la aceeași locație și s-au răzgândit în 3 luni de zile și au zis că îmi dau amendă de 100 de milioane. Aceiași oameni trimiși de acest director. Aici mi-a sărit mie capsa. Eu am înțeles Primăria Târgu Jiu din 2018-2019, de când mi-am cumpărat terenul. Am cumpărat un teren, am solicitat autorizație, am luat toate avizele. Nu, bine, zic, mergem mai departe, mergem pe calea cealaltă, își solicit intrarea în legalitate, nu vrei nici așa. Te își cer în continuare hârtii, dar până la urmă vii și mă mai și abuzezi. Vorba, e melodia aia, pe banii mei și pe muzica mea, vii la mine în curte și faci nasoale din astea. Da, atâta știu, atâta fac. Hai să facem o escală în curte la alt fost șef de la Poliția Locală, Florin Urdea. Ai ceva împotrivă? Cu domnul Urdea nu știu, habar n-am. Bine, o să zic eu. O să privesc de pe margine. Domnul Urdea face blocuri, probleme cu toate blocurile pe care le face, bloc în Narcise litigiu, bloc în Bicaz Păi n-a făcut în Narcise. litigiu. Nu l-a făcut. Păi l-a oprit vecinii. Știi ce a făcut, nu? A făcut o fundație. Urdea avea un teren, a oprit felia din mijloc, pe care s-a apucat să construiască un bloc, și stânga, dreapta, a vândut la 2 amărâți, care și-au făcut parter. Casă, parter. Cum să stai într-o casă cu parter înconjurată de blocuri? Asta e la ordinea zilei în Târgu Jiu. Acum, dacă ne luăm de Urdea, trebuie să începem lista. Că eu începusem un serial. Foarte pe scurt, ce a făcut domnul Urdea pe Bicaz? Domnul Urdea, beneficiind de statutul de fiu al mamei lui, doamna Viorica, regia, sunteți cu noi, așa, a intrat în posesia multe terenuri pe care nu le poate justifica, bineînțeles. Deci este și dânsul un fel de magnat. Și aici, în buza cartierului de lux Bicaz, domnul Urdea a zis că e bine să facă un P+2 peste piscina unui vecin. S-a dus la Romanescu, i-a zis că îi trebuie autorizație, dar n-a repus. După care Romanescu i-a zis să stea liniștit, adică să nu aștepte un an după pus, că îi dă el pus. Și Romanescu a scos un puz din teancul cu puzuri,
pus care nu avea nicio legătură cu terenul ăsta, el a pus în spate și uite așa s-a apucat Florin Urdea să își facă blocul plus 2. Nu e sau... casă. Te rog. E casa. Acolo, problema pe Bicaz, pe problema pe hai să Bicaz vedem. e P plus alta. 2. Păi da, e... Și eu am casa P plus 1 plus mansardă. Acum nu e bloc. Unii au zis că e biserică, maxim biserică. Ok, o casă P plus 2. Atâta îi permitea zona dacă... Îi permitea zona. Problema e alta. Problema e cu cartierul ăsta Bicaz. Așa. E că face parte din UTR. Vedeți aici, aici, vedeți? E acolo hașurat cu roșu și verde. Ăla e cartierul Bicaz, de deasupra de Insuriță. Și în partea cealaltă, zona unde stau eu, pe barajele. Toată zona asta era prinsă în pugul ăla, în amărâtul ăla de pug din 98, după care construim noi, prinsă ca zonă de parcuri și servicii. Și nu au dat reglementări pe toată zona asta. Au zis că, dom'le, o să vă faceți puz la un moment dat. Tasta 1. Ca să faci o casă, îți trebuie un puz. Florin Urdea a avut era puz. Bine să faci un puz Romanescu, era bine puz. Să faci pe tot Bicazul, că problema e că tot Bicazul e fără puz, sunt doar câteva puzulețe. Au făcut 2-3 răzlețe și după aia s-a construit tot Bicazul și de aia se ajunge la situații. Bun, și vă mai explic o dată că după ce ISC-ul a descoperit toate aceste ilegalități și a notificat prefectul, a sărit de 7 metri în sus Liviu Diaconescu, care a zis că e totul perfect legal, iată, extras din controlul ISC-ului, autorizația de construire a fost emisă în baza unui certificat de urbanism care a fost întocmit în mod eronat, în baza unui puz care nu are legătură cu terenul respectiv. Și având în vedere că domnul Romanescu i-a angajat-o domnului Liviu Diaconescu pe fiica dânsului în primăria Târgu Jiu, din clipa aia, Liviu Diaconescu, șeful direcției juridice din prefectură, nu mai descoperă absolut nimic ilegal în ceea ce face domnul primar, că așa este la Târgu Jiu. Hai, ca să-și revină și Alexandru, să trecem la un subiect pe placul dânsului. Domnul director Mincă, din primăria Târgu Jiu. Avem aici o schiță primită de la Alexandru înainte de emisiune și domnul Mincă a avut noroc în viață și dânsul a primit teren de la cârciumarul în cartierul de lux Bicaz și i s-a părut curtea strâmtă și atunci ce a făcut Alexandru? A făcut exact pe modelul Băluță și Chiriac. A mai mărit un pic curtea și a mai făcut și o construcție acolo în unde? spate. Pe terenul orașului. Pe terenul hidroelectric. Aici mi se pare foarte fain, că noi suntem vecini de peste Jiu, așa. Și dacă domnul Mincă are mai multă vechime ca mine de când lucrează la primărie și e director de patrimoniu. Deci el știe perfect cum e cu terenurile pe la noi prin oraș. Când eu am început intrarea în egalitate și autorizație și așa, domnul Mincă a scris cu mâna lui acolo că eu nu am acces în curte, pe strada barajelor, pe un trotuar și un podest pe care l-a făcut primăria cu bani europeni și a băgat utilități pe acolo. Și ei acum au dat-o că nu mai am acces. Deci domnul Mincă știa foarte bine terenurile hidroelectrice. Și cu toate astea, pe același număr cadastral pe care îmi spunea mie că intru în curte, ilegal, că sar un metru, așa, peste asta, dânsul ocupă 300 și ceva de metri pătrați din terenul hidro. Băi, ești nebun. Cum vine asta? Că pe ai voie de la 300 de metri în sus, mai puțin nu ai voie. Eu călcam pe trotuarul pe care îl făcuseră ei, pe podețul pe care îl făcuseră ei, să intru în curte și alții își împrejmuiesc, își fac construcții pe terenul ăla. Nu știu, aici, după analizându-și pe acest domn director, am constatat că nu s-a oprit doar să împrejmuiască terenul. A dat teren și fiul. Iată mai exact localizarea domeniului directorului Mincă. Păi mai încă pe atât. Avem aici hașurat cu portocaliu ce a ocupat în plus. Da. Încă atât, decât deține legal, da? Și voi, dacă vreți să vă extindeți, să vă închideți un balcon, așteptați 2-3 ani, căutați tot felul de variante să ajungeți la primar, când ajungeți sunteți umiliți, vi se spune că nu se poate și uite în timpul ăla ce fac ei. Între timp a dat și un teren fiului său. Și nimeni n-a fost deranjat. Cum? A dat un teren. Cum? Simplu, a semnat toate actele, a făcut toate dispozițiile. Domnul director Mincă a semnat în calitate de director în primărie acte prin care l-am proprietărit care și-a dat un teren fiul dânsului? Da.
pe prelungirea pandului mai în jos acolo. Că, na. Păi și domnul Romanescu a semnat un certificat de urbanism pentru mămicuța lui. Nu știu, aici la noi la Târgu Jiu cred că sunt alte legi, nu se aplică tot. Păi la ce martalog avem la IPJ, Doamne apără și păzește. Mai avem ceva de declarat despre domnul Mincă, că se uită judeneaua în seara asta, așa sunt anunțat. Eu nu înțeleg cum rezistă să se ducă în fiecare zi la primărie după ce fac toate astea, să se uite în ochii noștri să ne batjocorească. Singura mea explicație e că, din câte am înțeles, stau băuți și de-aia ne-au făcut și de mirul lumii, că am ajuns să-și bată joc de noi toată țara, să zică la ce primărie de bețivani avem. Secretar general al primăriei. Nu, domnul a fost o victimă. Care băuse în ziua aia fix cu domnul? Fix cu domnul Mincă, cu Băluță, cu care o fi bălut, cu care o fi băut pe acolo. Adică știe toată primăria că să trage la măsea în primăria aia după ora 12 de le sar ochii și după aia tot ei între ei se reclamă și că doar aia a fost cârlig acolo, s-au supărat între ei și a picat unul. Păi tu nu te-ai bucura, că până la 12 sunt descinderile, dacă nici în ziua aia nu vine, să apucă să citească. Da. Și, nu știu, nu mai au minimul de obraz, așa. E o chestie de bun simț care nu trebuie depășită. Da, iată și terenul noi am ajuns să fim bătaie de Mincă Mihai către fiul său. Avem și număr cadastral, dacă vreți să-l verificați, 63583. Fiul domnului Mincă a fost pus în posesie în baza unei semnături a tatălui său, director în primăria Târgu Jiu. Dar direcție juridică mai are primăria asta. Că trebuie să semneze și... lucrează doamna asta de mi-a făcut mie plângerea penală. Am eu, doamnă, de-au pus acum în locul domnului Gianu. Cumnata doamnei judecătoare? Ia uite, care rezolvă procesele domnului primar? Natalia, nu mai știu Natalia Popescu. Așa, da, doamna Natalia Popescu. Judecătoare care se ocupă cu rezolvat dosarele a fost sensibile. Prima care a sărit în sus când mi-au făcut mie sesizare penală. Dumnezeu a redactat-o, știu și ora și pentru că mai sunt și oameni întregi la minte în primăria aia. Ăla e în cazul lor, că să știți că mai sunt oameni întregi la minte care, da, nu pot să dea like, nu pot să urmărească, nu pot să dea follow, dar au decență și când vă văd cât sunteți de mârlanși, de nenorociți, semnalizează și încearcă să îndrepte lucrurile. Și ăsta a fost norocul meu, datorită căruia eu v-am rezistat vouă. Pentru că niște oameni de bună credință din primărie pe care nu i-am cunoscut și nu-i cunosc în continuare, la un moment dat au zis, uite ce ți se pregătește, uite, ăștia fac o plângere penală, ăștia fac așa, ăștia inventează asta. Și cumva aia mi-a salvat cumva pielea, că puteam să fiu linșat de mult. Sau poate o să fiu linșat la un moment dat. Bun. Da? Te-ai ocupat de Băluță, te-ai ocupat de Mincă, te-ai ocupat de Chiriac. Da, de toți oamenii care au scris. Te-ai ocupat de mulți directori din primărie. Dar cu primarul ce ai avut? Păi, e supărat că la el crește și mai bine decât la mine. Bun. Pentru că a fost o recoltă incredibilă de cireșe, mama domnului primar cumpără cu 1 an și jumătate în urmă ce? O vilă și încă o construcție lângă penitenciar, adică... Stați un pic până ajungem la asta, o secundă, așa. Scuze, facem o mică paranteză. Noi la Ruge, acolo, stăm la 10 case. Da. Aproximativ, suntem vecini. N-am avut nicio treabă. Tu cu cine? Eu cu domnul primar. Am onoarea să fiu consătean, acolo, la câteva case de Dumnezeu. Deci sunt și oameni normali la Ruj, bun. Da. Mă refer la domnul primar, nu la tine. Da, corect, așa. Nu toți așa. Și... revenind la ce am început la început, aveam oamenii ăștia cinstiți care se jurau că ei mă controlează ca la carte și ei nu răspund cu dat naibii la comenzi politice, să aflu acum că sesizarea aia, ar trebui și ei să mă verifice în baza unei sesizări, era făcută de un vecin de-al nostru care se duce cu vacile, crește vaci, dar crește animale. caietul cu plângeri la el. Și problema e că omul ăla nu prea știe să scrie. Și nu știe nici unde am biroul, n-am avut nimic de împărțit vreodată și așa mai departe. Acel individ se întâmplă să fie cumva și rudă de familie pe acolo cu domnul primar și eu mă întreb, da, pe el e mai vecin, e mai aproape. Mă întreb oare ce-o fi căutat domnul ăsta care nu știa el să scrie și care are complet asta să facă o reclamație la ăștia, la tu vrei să insinuezi că l-a pus domnul primar? Nu, Doamne crezi că altă treabă n-are? Nu, păi bineînțeles. Păi uite câți directori corupți are în primărie. Dânsul, în primul rând, să țină la ei, abia să țină la ei. Păi și a fost foarte frumos și cu a doua, când a venit poliția a doua oară la mine. Prima dată când au venit, îi sunasem eu. Bă, veniți să mă controlați. Au venit, m-au să te ia sau de ce? Să mă ia, dar nu m-au luat. A doua oară, când au trebuit să pună hârtiile la dosar și i-am dat în judecată,
efectiv au inventat plângerea, sesizarea a doua, au inventat o sesizare a unei persoane din oraș pe care întâmplător o cunosc și mi s-a dovedit cu hârtii. Acea persoană, după ce am arătat sesizarea pe care, în baza căreia poliția locală mi-a făcut al doilea control și mi-a dat 100 de milioane amende, m-am dus și am arătat, uite, tu mi-ai făcut asta, exclus. Și omul s-a dus la primărie, la poliția locală și la toate instituțiile și a cerut să-i dea ce sesizări a făcut în ultimul an. Și i-au răspuns că nu au nicio sesizare. Da. Păi și atunci cum ați inventat, fraților, o sesizare în baza căruia voi mi-ați dat mie amende? Da, așa îmi fac și mie aceste mizerii din poliția locală, am mai spus-o. Se duc în control pe lângă locuința mea, am venit în control că aveți o reclamație. Dar de la cine? Nu știm, poate de la domnul Daju. Eu neavând absolut nicio treabă. Niște mizerii, mai sunt și femei, da, care poate au copii acasă, cărora li se cere să facă așa ceva. Da. Păi și eu le arătam legea degeaba, le arătam, băi, e imposibil să mă amendez pe alei. Nu contează. Da. Avem curaj să explicăm în seara asta cum a ajuns mama domnului primar Romanescu să aibă dosar penal din cauza ta? Da, păi avem. Oricum o spusese. Hai să explicăm. Astea sunt decât istorie. Deci doamna Romanescu, fiind foarte economă și strângătoare și având mulți cireși, a reușit să cumpere în 2022 o vilă de 280.000 de euro lângă penitenciar, într-un loc strategic, într-un loc de viitor, ca să fim foarte expliciți. Adică treci gardul cu pachetul, nu se răcește ciorba și e totul în regulă. 280.000 de euro dintr-un foc pe o care a necesitat niște modernizări. Și tu, niște upgrade-uri. Tu treceai pe acolo când ce se întâmpla, Alexandru? Când se montau panouri solare pe acoperiș. Nu, asta e la final. Asta e anexa, înainte nu? Era, da. Aia din dreapta, aia la... Da. Nu, aici se lucra și mai e una. Și mai e una imediat. Așa era pe... Asta e în cazul cu Sfântul. Așa era înainte de... Da. Și ei au omis un mic detaliu, că s-au și supărat după aia, că m-am luat de ei, mă sunase domnul Eftenoiu să-mi bat obrazul că nu știu legea. Dar cine-i domnul Eftenoiu? Și fostul proprietar și cel care monta panouri solare. Acum nu știu de ce, dar ajungem și pe acolo. Cum adică fostul proprietar? Păi fusese proprietar la un moment dat pe casa asta. Și a vândut-o unui intermediar care i-a vândut-o mamei domnului Romanescu. Nu știu dacă să știu, că din neșansă suntem tot conțărani, tot vecini cu noi și domnul Eftenoiu. Da, mulțumesc, regia. S-a coborât rugiul în Târgu Jiu aici, sunt conflictele rupești. Da, domnul Eftenoiu era foarte supărat că nu înțelegea ce a greșit, că a modificat forma unui acoperiș și a modificat materialele și monta panouri. Doar că era în zona de protecție a 3 monumente, era înconjurat de monumente. Pentru că era și o chestie, știi, când îți iei casă să te uiți și cu cine te învecinezi. Iar domnul primar se învecina cu Biserica Sfântul Nicolae, cu Casa Iosif Cheber și cu cu Fântâna Sâmboteanu. Și le bifa pe toate 3, ce să-i fac. Și atunci am sesizat poliția locală, a trebuit să semneze domnul vice. Pentru lucrări fără autorizație. Da, și uite, au început un dosar penal pentru săraca doamna Doina, care nu merita treaba asta, că nu avea de ce. Da, avem un răspuns chiar de la Primăria Târgu Jiu, adresat domnului Hortopan Alexandru, în care primăria, sub semnătura domnului Bejinaru, zice așa: în urma verificărilor efectuate în Târgu Jiu, strada 8 martie, am constatat că au fost executate lucrări fără autorizație de construire, drept pentru care, în temeiul codului penal, a fost sesizat parchetul de pe lângă Judecătoria Târgu Jiu. Întrucât lucrările de construcții neautorizate au fost executate la un imobil situat în zonă de protecție a monumentelor istorice. De la parchet a mai venit ceva. Aleluia! Nici n-are ce să mai... Domnul Eriță, regele balastierelor ilegale, e călare pe situație. Nu mai vine nimic, gata. Deci, în rezumat, doamna Romanescu, dosar penal din cauza ta. Da. Și te mai și miri. Nu mă mir, Doamne ferește. Am zis, ca la fotbal, am dat și noi, am dat și ei, am luat și eu. Asta e, ei n-au plătit amendă, că doar a fost mai simplă varianta cu asta. Nu i-a mai dat amendă, i-a dat direct dosarul penal, nu pierde nimic, îi dă nu și gata. Toată perioada asta ai avut și tu niște clienți care au bătut ca la Iordache în ușe, că vor case, blocuri și așa mai departe.
și tu, indiferent cât de talentat ai fi, trebuie la un moment dat să ajungi unde? La urbanism, la primărie, să-ți iei niște acte. Da. Și ar trebui să le subliniez că urbanismul, eu îi mulțumesc serviciului de urbanism, m-au întărit, acum câțiva ani, acum vreo 7-8 ani, când mi-a făcut eu biroul, am venit acasă și așa, îmi spunea doamna Țârcă, nu o să o uit niciodată, mi-a zis, las că eu te învăț pe tine meserie. Eu n-am înțeles, atunci m-am și supărat pe dumnei. Dar adevărul e că acum, după 8 ani, mă uit în ochii lor și le zic cu tot dragul, vă, fraților, mulțumesc, m-ați învățat meserie și fără voi nu eram unde sunt și sper să mă învățați în continuare. Să doamna Țârcă, pentru cine nu știe, este fiica magnatului Tănase, care a avut șantierul 4. În fine. Și de bine de rău, în ultima vreme, nu prea mi s-au mai întors proiectele de la Primăria Târgu Jiu. Adică ei m-au făcut mai bun, am învățat să le respect toate cerințele și toate doleanțele, pentru că oricum lumea asta a proiectării este foarte mișto în România. Adică predai într-un fel proiectul la Primăria Târgu Jiu, într-un fel la Rovinari, într-un fel la Craiova, fiecare primărie, câte mării, atâtea obiceiuri. Da, le-am cam învățat obiceiuri. Pe mine nu aici mă doare, pentru că serviciul urbanism chiar și-a făcut treaba, m-au ars decât pe mine personal, dar în rest cu proiectele mele n-au avut treabă. Am fost profund dezamăgit, asta a lăsat un gust foarte amar, când persoane dragi mie, prieteni, mi-erau prieteni și cu mulți beneficiari rămâi prieteni și mai tot lucrezi. Dacă a fost mulțumit, tot mai de lucru cu ei. Când la un moment dat, câțiva, 2-3, nu au fost mulți, s-au zis, bă, știi ce, ne-au zis ăștia din primărie că să nu mai lucrăm cu tine, că acum dacă tu ești certat cu primarul, ce treabă are una cu alta, cu prefectura, na. Și cumva asta m-a și convins, acum revenind de la lucruri serioase, asta m-a și convins să mă retrag definitiv, pentru că... Din viața publică. Da. Te-a afectat foarte mult profesional și familial. Nu, aș fi putut duce conflictul ăsta până în pânzele albe și mai departe. Nu, eu sunt un tip foarte rezistent și duc la tăvăleală. Problema e când vezi că societatea se complace și îi place starea în care se află. Adică ei sunt oameni mai puternici financiar ca mine, cu o poziție socială foarte bună și așa mai departe, și le e frică de un primar, de o administrație, că, vai domne, să nu-l deranjăm dacă facem proiectul cu Alex. Și atunci am dat seama, zic, pentru cine să mă zbată? Dacă sunt persoane, nu vorbim de pătura joasă, persoane din elitele orașului, elitele financiare, cărora le e foarte frică să-și asume niște lucruri atât de banale și atât de ieftine. Și atunci am zis, știți ceva, vă meritați soarta, eu promit, mi-am promis mie, mi-am jurat, eu nu o să mai fac nicio sesizare, am făcut atâtea sesizare, am dovedit atâtea lucruri și din păcate nu s-a ajuns la cine știe ce. Nu o să mai sesizez nimic, îi las și tocmai de asta, asta a și fost ideea, dimineața asta am spus și nu o zic la mișto, nu o zic la glumă. În alegerile astea de peste 2 luni, eu îl votez pe Marcel Romanescu. Vă zic cu mâna pe inimă, pentru că asta merită municipiul Târgu Jiu. Marcel Romanescu nu este vinovat de ceea ce se întâmplă. Marcel Romanescu este rezultatul societății în care trăim. Societatea asta vrea, asta primește. Dacă nu era Romanescu, era altcineva în locul dânsului. Oricine ar fi fost, tot asta merita. Ție-ți plac ziariștii lui Alexandru? Păi eu curând o să mă prietenesc cu ei. Câte minute poți să te uiți la o emisiune de aia? Nu mă uit la niciuna. Nu mă uit niciun minut. Nici ăsta. Oricum, de 6 luni n-am mai urmărit. Îți plac consilierii lui, consilierele lui? După ce am putut să văd tot ce s-a întâmplat, după ce am văzut ce pot să facă, măcar nu mă mai simt așa. Eu m-am simțit mic și m-am simțit foarte prost când a fost denigrat așa. 8 milioane de euro ca să fluidizeze, între ghilimele, traficul în oraș? Nu mai zicem de asta cu semafoarele. Chiar așa? Da, asta e primarul pe care îl merităm? Da, din plin. Pentru că atâta timp cât pe vremea când eram vocal și ieșeam la 2-3 zile și le expuneam lucruri publice, oamenii te opreau pe stradă și spuneau: bă, Alex, știi ceva foarte bine, îmi place ceea ce faci, dar să știi că nu pot să-ți dau like. Speci nebun,
de like pe ăsta și nici nu trebuie să-mi spui dacă vrei să mi-l dai sau nu, că doar nu-l contorizezi, nu câștig ceva din asta. Dacă îmi vezi atâta lume care se ascundea de a da un like sau de a urmări, te urmăreau de pe conturi false sau comentau de pe alte conturi, doar să nu fie văzuți că sunt de acord cu ideile pe care le împărtășești. Și asta m-a făcut să cred că nu ai cu cine, ca și cum noi doi ne hotărâm că mergem mâine la bătaie, dar acolo mâine sunt decât eu, nu mai răspundeți la telefon. Nu e normal lucrul ăsta și tocmai de asta sunt convins că societatea încă nu este lovită cât trebuie. Nu e ajuns cuțitul la os, mai poate să mă mai duc așa, mai trebuie să mai vină un mandat tot în ritmul ăsta și mai bine decât atât, că oricum s-au specializat, s-au profesionalizat. O să meargă mai bine următorul mandat, deci hai să-i dăm înainte cu tupeu. Despre alternativele la vot, tu ai avut și niște experiențe politice. Păi da, hai, spune-ne, cum a fost în PNL? În ambiția mea prostească, eu am sperat că o să îi conving. Singura alternativă în momentul dacă chiar se dorea să se facă opoziție împotriva actualului regim, partidele se uneau și își jucau șansa. Și chiar aveam o luptă electorală. În momentul de față nu avem o luptă electorală. Marcel Romanescu o să câștige în fanfar, o să-i bată, o să iese după foarte victorios. Cine îl votează? Toți îl votează. Care cum? Toți ăia care, câți angajați sunt în primăria Târgu Jiu, câți sunt în Edilitara, câți sunt pe... Păi ăia sunt. Ok, hai să citesc eu ce-mi scriu mie angajați din primărie. Și pot să dau și captură. Și partidele nu vor să facă opoziție. O să rupă votul, o să-i facă, o să-i scria un șef din primăria Târgu Jiu, duminică, după ce l-am prins pe Romanescu dând de mâncare contravoturi unor sărași din Grivița. Deci așa omul ăsta. E plin orașul de sclavi, pensionari, cămătari și curve. Rămăsei prost de filmarea ta de la Runcu. Știți că zona aia așa se numește, Runcu. Da. Abia mai suport mediul infect în care lucrez. Asta îmi scriu mie directorii tăi, Romanescule. Jur. Și ar vinde și muierile pentru suma potrivită. Și îl întreb eu, pe cine mai recunoști pe filmare? Pe patron și pe sclavul de Odiștoiu. Sincer, mă uitai cu scârbă, frate, când îi vezi cât sunt de milogi. Deci nici ăia din primărie nu-l vor vota pe Romanescu. Bine, nu-l pun la pachet pe Băluță, pe Beji, pe Chiriac, pe ăștia care stau cu procurorii la ușă. Asta e. Mai sunt cât 8 săptămâni și ne convingem. Da. Eu zic că nu avem alternativă. Cum merge campania? Ai urmărit ceilalți candidați? Vreau părerea ta despre fiecare în parte. Iulian Popescu. Iulian mi-e prieten bun. Iulian m-a convins pe mine să intru în politică acum 4 ani, când am fost la Consiliul Județean. Am fost un an Consiliul Județean. Eu am avut niște supărări atunci pe care le-am spus și nu m-am ferit să le spun. Iulian plecase și rămăsesem singur prin Consiliul Județean și făceam figurație și nu mi-a convenit lucrul ăsta, de-aia am și plecat. Și cumva după, în PNL nu prea aveam loc, că domnul primar încă era activ, era mare și tare atunci, după aia a admis că e PSD-ist. Așa am părăsit PNL-ul. Cu Iulian am vorbesc constant, vorbesc des, îl ajut cu tot ce pot, tot ce ține de domeniul meu. Doar că, exact cum i-am tot repetat, eu cred că singura variantă să fi avut șanse reale trebuia să acapareze și USR-ul și încă un partid, ori Verzi, ori Aurul, dar ei nu au orgolii neînțelese, e problema lor să-și asume, dar nu au șanse să-l bată în condiția de față. USR-ul face același lucru, din păcate mi-e teamă că din nou nu o să prindă consilieri locali. E rușinos, n-au avut un consilier local, nu o să aibă nici de data asta. Și Aurul, am mers până în extremă, am încercat, am băgat degețelul peste tot și cred că mi-am făcut o imagine foarte corectă, cunoscând toate formațiunile astea. Aurul nici atâta nu vrea să înțeleagă lucrul ăsta și o să rupă fiecare câte 1000-2000 de voturi. Mi se pare o pierdere inutilă. Cheltuim bani degeaba cu alegerile astea. Și nu înțeleg de ce Iulian nu vrea să înțeleagă, Cornel cu Miruță nici atâta nu vor să înțeleagă, Ionelia nu. Asta e, să se distreze. Dar se presupune că toți acești candidați au niște echipe. Care și niște liste de consilieri absolut minunate. Care echipe? Că
Asta ar fi ideal, să vină cu niște liste peste ce a propus domnul primar Romanescu, că și data trecută a avut o listă așa cum a fost, asta de data asta mi se pare și mai, dar atâta timp cât opoziția nu vine cu ceva peste, văd că poți să câștigi cu orice. E ca și cum bagi în echipă toate rezervele și tot câștigi meciul. Ce arhitecți din Târgu Jiu mai denunță lucruri despre care vorbești tu? Poate mai să mă denunțe pe mine. Curând o să mă denunțe pe mine, că sigur o să aibă foloase. Nu a denunțat nimeni nimica, pentru că e greu să deranjezi și puțină lume și asumă să deranjeze. Este un arhitect mai tânăr decât tine, Sabin Cornoiu, fiul domnului Sabin Cornoiu, care lucrează la un proiect de modernizare a falezei Jiului. Ce părere ai despre idee? Ideea e foarte bună, din păcate Sabin nu cunoaște exact situația juridică și toată propunerea lui o să rămână doar o propunere. Nu are nicio șansă să fie implementat ceva din acel proiect. De ce? E pământul ungurilor sau de ce? E al hidroelectricii, pe care Primăria Târgu Jiu n-a fost în stare să-și ia nici terenul pe care îl dăduse deja hidroelectrica, dar rămite să mai ia alt teren de Romanescu a mințit Anișir că va face o parcare imensă. Nu o să fac. Lângă podul de la Mol. Nu, ne-ar trebui PUG. Dar noroc că s-au întâmplat și lucruri bune în ăștia 2-3 ani de opoziție. Așa? De exemplu, uite, un merit care vreau să mi-l atribui e că Primăria Târgu Jiu acum postează pe site-ul primăriei autorizație de construire cu planșe, cu fațade, cu planuri de situație, cu date din proiect. Asta e în urma sesizărilor mele, asta e un pas mare spre normalitate. De asemenea, Primăria Municipiului Târgu Jiu a primit PUG-ul ăla făcut de mine, se lucrează după el și acum este și public și oamenii pot să înțeleagă în ce se învârt. S-au îndreptat niște lucruri prin cartierul ăla de acolo cu drumul, s-au făcut și lucruri bune. Cartierul domnului Eftenoiu. Da, acolo unde s-a făcut proprietar pe drum. Da, prea multe. Da, astea mă hrăneau, micile victorii astea, adică eu n-am avut nicio resursă, n-am avut nimic. Vorba unui procuror de la DNA, când m-a chemat, era uimit de cum aveam toate informațiile și zice, dom'le, dar cum? Că ăsta e rechizitoriu perfect. Zic, păi, știți care e problema? Practic, dacă un puștan ca mine, care intră, are decât acces la internet, nu am informații clasificate, eu am doar ce găsesc pe internet, pot să pun lucrurile astea cap la cap. E trist că nu fac lucrurile astea oameni de specialitate care sunt plătiți pentru asta. Și cu toate astea că îi făcusem rechizitoriu perfect, au clasat lucrurile că... Na. Și asta mă convinge că asta merităm și să-mi fac planuri să mă mut din oraș, să mă duc să lucrez prin altă parte, să-mi duc copilul într-un mediu un pic mai sănătos. Dacă am fost eu tâmpit să mă întorc aici, nu trebuie să-mi chinui și copilul și familia. Cum îți explici că acum 4 ani în campanie Romanescu a spus că are PUG-ul finalizat în sertar și acum e în stadiu de a face caietul de sarcini. Contractul? Ei nu mai aveau contract de mult. Tot o dădeau ca o contract, dar era o condiție esențială ca să prelungești PUG-ul, îți trebuia să ai ca un contract. Și când au prelungit PUG-ul, ei s-au tot luat de un contract de acum 10 ani și mai bine. Au un contract enorm de vechi. Și acum suntem în faza de a avea un caiet de sarcini. Bine că avem un caiet de sarcini, au mai venit angajați noi la urbanism care chiar s-au ambiționat să facă asta. Acum că nu-i sprijină prea multă lume, asta e trist, dar sunt câțiva care vor să facă caietul ăla de sarcini și să scoată la licitație PUG-ul. Că fără PUG, tot serviciul urbanism stă așa cu o sabie a lui Damocles deasupra capului. La orice certificat de urbanism, la orice autorizație, lucrurile sunt discutabile, sunt la limita legii și unul din ei poate să ajungă cum a ajuns Răzvan sau așa mai departe. Îmi spuneai de dimineață că sunt o mulțime de investitori care ar fi vrut să aplice pe fondul de tranziție justă și n-au reușit pentru că nu avem PUG. Poți să detaliezi? Acum o săptămână citeam în presă că la Dolj absorpția era de 90 și ceva la sută pe tranziție justă și la Gorj era sub 50%. De acord? Da. Sunt datele din presă. Eu am lucrat și la câteva studii de fezabilitate în perioada asta pentru a depune pe tranziție justă și foarte multe persoane au fost nevoite
să întindă lucrurile la maxim, să reușim să facem și un puz și abia se încadra. Unii au avut șansa să se încadreze, să facă un puz și să aprobe puzul, să poată să intre pe tranziție justă, alții nu. Sunt o grămadă de investitori care nu au putut să-și depună proiecte pe tranziție justă pentru că avem pugul ăla așa cum e și termenul a fost scurt, n-au putut să depună. De asta noi la Târgu Jiu avem sub 50% și de asta trebuie să mai fac o prelungire. Doamne, tot să mai aproba ceva, să mai prindem altfel ceva. banii se mută la Craiova, la Prahova, să se mute la ăștia care știu să-i folosească, că noi nu vrem să-i folosim. În alte Tranziția justă a trecut, din păcate, pe lângă noi ca un tren de mare viteză, în care noi nu am fost în stare să ne urcăm. Un cuvânt de încheiere? Să ne vedem peste un an de zile la fel de fericiți și de sănătoși. Da, sănătatea este cea mai importantă, dar ceea ce spun eu acum e că o să ne vedem mai curând. Și în alte condiții, poate cu zâmbetul pe buze, poate rememorând toată perioada asta în care am pedalat în gol și o gașcă de infractori care a acaparat orașul, a râs de multă lume care a încercat să le explice că nu se face așa, adică batjocura este prea mare. Nu poate să existe o primărie cu atâția directori corupți. Așa cum am probat și în seara asta. Dacă am învățat ceva în cei 33 de ani ai mei, am învățat un lucru foarte simplu, că tot ceea ce facem ni se întoarce și fiecare primește în viață doar ceea ce merită. Și sunt convins că fiecare dintre noi va primi numai ce va merita. Greșeala mea în ultimii 2 ani e că am avut prea mult avânt și am crezut că pot să fac dreptate. Nu am reușit, dar măcar mi-am antrenat skill-ul. Dar dreptatea sigur va ieși la un moment dat și se va Alexandru, părerea mea este că tu poți să înclini balanța în această campanie dacă intri de partea unui candidat. Am spus-o asta și unora din niște partide, dar pentru că ei sunt așa cum sunt, nu o să te cheme nimeni. Nu, deci să ne liniștim. Oamenii au drumul lor, sunt foarte bine, își fac campanie în felul lor, cu rezultatele care se vor vedea foarte curând. Deci eu, dacă aș fi candidat, cred că erai în echipa mea. Așa cum am reușit să te conving azi dimineață să vii aici, te-aș fi convins să vii și într-o echipă care ar fi câștigat Târgu Jiu anul ăsta. Dar faptul că niciunul dintre ei nu bate la ușa ta explică totul. La Târgu Jiu TV căutăm și spunem adevărul, pentru că adevărul unește oamenii buni. La revedere!